În urmă cu mulți ani, profesorul meu de acupunctură mi s-a pus o întrebare. De atunci caut și eu răspunsul. Ce este acupunctura? Pe vremuri era răspuns că nu știe. Și m-am gândit mereu de ce a dat acest răspuns. Pentru că uneori răspunsul stă într-un singur punct. Și când punctul este punctul de acupunctură, atunci pot să înțeleg de ce a dat acest răspuns. Pentru că, de fapt, în punctul de acupunctură nu se găsește nimic. Singurul lucru care îl găsim acolo este starea de vid. Spun chinezii că vidul este mama tuturor lucrurilor. Și toate lucrurile pot să se nască pe lumea asta dacă au un loc al lor. Iar acest loc nu se poate găsi decât dacă pentru acel lucru, obiect sau ființă, s-a creat o stare de vid. Ce înseamnă acupunctura? Înseamnă că undeva în universul acesta există o informație pe care, cumva, printr-un miracol pe care îl face Dumnezeu, acea informație ajunge în punctul de acupunctură, în această stare de vid. Sistemul preia această informație și se resetează. Practic îl rog pe organism să se recreeze în fiecare moment, să se recreeze conform modelului original, modelului pe care Creatorul lui l-a conceput. Noi nu știm exact acest model, păstrăm din el în organism numai niște urme, se numesc urmele cerului anterior. Și aceste urme sunt create tocmai ca să ne ajute să ne revigorăm informația de fiecare dată când ne-am pierdut sensul și direcția pe care evoluăm. 8 puncte. Atâtea sunt punctele necesare ca noi să echilibrăm organismul și să-l facem să meargă într-o direcție care unor înseamnă vindecarea. Însă vindecarea nu înseamnă totdeauna vindecare, pentru că uneori și suferința are un sens. Ca să putem să înțelegem vindecarea, trebuie să înțelegem suferința, la fel cum ca să putem da naștere vieții, trebuie să putem înțelege și moartea.